Sunt anumite libertăți pe care le-am avut dintotdeauna. Mi se cuvin. Nu ne întrebăm dacă merităm. Știm că este dreptul nostru, dar dincolo de asta, ne limităm la atât? Momentan, clientul apelat. Am cu cine să mai vorbesc, că nu mai răspunde nimeni. Deci nu mai răspund la absolut nimic. Nu mai răspund. Nu răspund la e-mail, la WhatsApp, la telefon. Da, e ceva rău. E ceva rău, la modul foarte rău. Oamenii și-au băgat toate economiile, noi toți banii care i-am strâns pe o viață, i-am băgat acolo. Ne-am îmbolnăvit pur și simplu de când cu Nordisul ăsta. Țeapă ordinară. Nordis demonstrează lumii că și România poate fi o destinație de 5 stele. Proiectul Nordis este un concept unic și va fi cel mai mare din țara noastră, dar și din Europa. Asta e clar aici politic, morții mamilor. De altfel nu aveau ei tupeul ăsta. Eu n-am nicio problemă, doamna Vicol, în ceea ce privește profesionalismul ăsta. Firma aceasta a păgubit foarte mulți clienți, știți? O investiție sigură pentru tine și familia ta și profit garantat pe termen lung. Într-o societate cu aspirații tot mai înalte și cu o clasă de mijloc din ce în ce mai numeroasă, casele și apartamentele nu mai sunt văzute doar ca simple spații de locuit. Au devenit pentru mulți oportunități de investiție. E acea categorie de români pentru care standardele de viață occidentale nu mai par atât de greu de atins. Confort, exclusivism, lux. Cine zice că nu putem avea asta și acasă? La noi, în România. A venit momentul să privim marea noastră prin pereți de sticlă. Să respirăm aerul munților noștri de pe marginea terasei, cu șampanie în pahare. Să privim milioanele de stele de pe un rooftop de 5 stele. Această reclamă, apărută în anul 2021, este doar o fărâmă din cea mai agresivă campanie de marketing pe care un dezvoltator imobiliar a derulat-o în România ultimilor ani. Lumea asta e uriașă, iar noi, de 12 ani, o aducem unde îi e locul. Acasă. Pe acest ton triumfalist, grupul Nordis a anunțat construirea unor ansambluri imobiliare de lux în 4 puncte cheie ale României: București, Mamaia, Sinaia și Brașov. Machetele acestor proiecte și numele grupului Nordis au inundat spațiul public, panouri publicitare afișate pe străzi, articole de presă elogioase, emisiuni sponsorizate, spoturi video difuzate pe majoritatea canalelor media, Solo spot. Ți-ai dorit mereu o casă de vacanță la mare? evenimente publice cu vedete. Grupul Nordis a ajuns inclusiv pe tricourile arbitrilor din Liga 1 și a devenit sponsor al echipei naționale de fotbal sub 21 de ani. De asemenea, legende ale sportului românesc și-au asociat numele cu proiectele imobiliare derulate de Nordis. Sunt mândră de ceea ce am reușit să fac, și anume să devin proprietară la Nordis Mamaia. Unul din primele proiecte scoase la vânzare de Nordis a fost cel din Mamaia, iar clienții n-au întârziat să apară. Mă numesc Muntean Cristian, sunt medic dentist și profesez în Franța de 11 ani acum. Pur și simplu, eu lucrez 12 ore pe zi. Câteodată uit să merg să beau apă. În așa ritm muncesc, ca din banii ăștia să pot să asigur un viitor, să fac investiții la Nordis, pentru că mi s-a spus că e ok, e o investiție sigură. O investiție sigură pentru tine și familia ta și profit garantat pe termen lung. Cumpără acum un apartament pe litoral. Această strategie de marketing a fost o carte câștigătoare. Oamenii erau chemați să investească nu doar în apartamente exclusiviste, ci și în dezvoltarea României de mâine. Iubim România de azi, dar România de mâine este responsabilitatea noastră, a tuturor. Împreună, clădim o Românie de care să fim mândri. Folosind inclusiv simboluri naționale pentru a-și promova proiectele imobiliare, Nordis a reușit să atragă un număr uriaș de clienți, nu doar din țară, ci și din diaspora.
Pot să spun că avem mulți români din străinătate care se întorc sau văd anunțurile noastre pe internet și ne sună plin de emoție și nostalgie, ne contactează, este fantastic și ne spun așa, este fantastic ce faceți acolo, îmi place foarte mult ce dezvoltați și vreau să fac parte din povestea voastră și vreau să cumpăr. Marius Dragu locuiește în Franța, unde deține împreună cu soția un cabinet de oftalmologie. Am văzut un anunț cu publicitate la un proiect la Mamaia, dezvoltat de către o societate care se numește Nordis Management SRL. Mi s-a părut interesant, nu a mai fost așa ceva în România până la data respectivă și am mers cu încredere prin promisiunile pe care acest proiect le expunea public. Conceptul cu care Nordis a reușit să-și convingă clienții avea în centru ideea unor hoteluri de lux în care oricine putea cumpăra un apartament. Condiția era că în primii 5 ani proprietarul trebuia să le ofere celor de la Nordis dreptul de a închiria apartamentul pe care l-a cumpărat, primind în schimb o parte din încasări. Totul suna foarte bine. Deveneai proprietarul unui apartament de lux care urma să-ți aducă venituri constante. Așa că este foarte liniștitor pentru, să spunem, liberi profesioniști, antreprenori care au adunat o sumă de bani, vor să investească undeva și nu mai vor 0% bătaie de cap și atunci ei știu pe ce se bazează și totul e în regulă pentru ambele părți, e un win-win. În anul 2020 am achiziționat 2 unități de la Nordis. Le-am plătit 95% în avans. Restul de 5% urma să îi achit la semnarea contractului de vânzare-cumpărare. Un alt artificiu folosit de Nordis în discuțiile cu clienții a fost reducerea cu 15% din preț aplicată celor dispuși să plătească valoarea apartamentului în avans. Achiziția în stadiul de construire îți oferă avantaje extraordinare. Poți alege etajul și poziționarea dorită, iar valoarea investiției tale se va aprecia cu până la 40% până la predarea apartamentelor. Și această tactică a funcționat. Mulți dintre clienți au acceptat să plătească 95% din preț la semnarea antecontractului de vânzare-cumpărare, deși clădirile nu existau decât în stadiul de proiect, iar fiecare apartament vândut era sărbătorit cu o lovitură de gong. Un nou membru în comunitatea Nordis, o nouă lovitură de gong. Cu încasări uriașe de la clienții care plăteau apartamentele în avans, Nordis avea toate motivele să accelereze lucrările. De altfel, în antecontractele semnate cu clienții, compania se angaja să finalizeze construcția apartamentelor în numai un an. Trebuia să fie pe data de 27 august 2021. Evident, nu au terminat lucrările. Ei au propus ca nouă dată de finalizare a proiectului și de a semna contractul de vânzare-cumpărare anul următor, pe data de 31 decembrie 2022. Tot timpul am urmat promisiuni și mai lăsați-ne puțin, mai trebuie să mai vorbim și noi cu avocatul nostru, dar încă 2 zile și 2 zile se fac 2 ani și tot așa. În timp ce finalizarea proiectului de la Mamaia era amânată, iar clienții erau duși cu vorba, Nordis anunța lansarea altor proiecte grandioase și chema oamenii să cumpere noi apartamente de lux aflate doar pe hârtie și în reclame. Perspectivele anului 2022 sunt încă o dată creșterea foarte mult a cifrei de afaceri. Vrem să aducem proiecte și mai mari în alte zone turistice interesante din România și să începem să livrăm din proiectele mari pe care le avem în momentul de față. După mai mulți ani de amânări, Nordis a reușit într-un final să inaugureze o clădire din ansamblul rezidențial promis la Mamaia, hotelul de 5 stele, care a fost deschis în ultima zi a anului 2023. Feedback-ul după primul nostru eveniment a fost extraordinar, a fost peste așteptările noastre. Hotelul l-am deschis pe data de 30 decembrie 2023, practic am prins anul 2023 pentru deschidere. Din Franța, stomatologul Cristian Muntean a constatat siderat că patronii Nordis anunțau inaugurarea hotelului în care și el achitase 2 apartamente în urmă cu 4 ani.
Văzând că nu le primește nici acum, a decis să vină în România și să meargă personal la sediul Nordis. Am intrat într-un birou cu domnul Mihai și cu încă o doamnă. Chiar m-a și distrat, pentru că el mi-a spus că nu vă dați seama că din 2019 până acum cât au luat apartamentele în valoare. Și am zis, dar nu le am. Deci nu le am. Deci aici, asta e, da, e ca și cum, da, eu vă fur ceasul acum și după aia vă sun și vă spun după 10 ani să știți că valorează de 10 ori mai mult. Și am să-l vând tot eu. Aș spune că românii din diaspora văd foarte bine dezvoltarea asta internă și ține de noi oarecum să-i atragem înapoi aici. A spus o să revenim după 10 zile și 10 zile acum s-au făcut 6 luni. Acum sunt fără 120.000 de euro și cu 2 promisiuni de vânzare-cumpărare care stau să mă uit la ele. Nu-mi răspunde nimeni la telefon sau la mesaje, am scris cât mai multe mail-uri, nu... Putem să încercăm acum să sunăm pe cel care... Sigur. Pe cine sunăm? Pe domnul Mihai. Pot să spun că avem mulți români din străinătate care văd anunțurile noastre pe internet și ne sună plini de emoție. Nu mi-a răspuns niciodată, nici măcar la mesaje, chiar dacă le-a citit. Deci aș fi mirat, chiar foarte mirat să-mi răspund acum. Cum să zic? Deci eu m-am obișnuit cu gândul că am de-a face cu excroce. Deci eu nu pot în momentul de față să mă înfuriez, eu trebuie să rămân calm și trebuie să merg înainte pe căile legale. Aflat în situația în care a plătit integral cele 2 apartamente, dar n-a semnat decât un antecontract, Cristian Muntean nu mai poate forța Nordis decât printr-o acțiune în instanță. Căutând indicii despre numărul celor aflați în situația lui, am extras din baza de date a instanțelor acțiunile deschise împotriva companiei Nordis Management SRL. Am comparat aceste date cu cele ale unor societăți aflate în topul dezvoltatorilor imobiliari din România. Am înțeles că dimensiunile acestei povești sunt mult mai mari decât par la prima vedere. Alo, bună ziua! De la Recorder vă deranjez. Alex Nedea e numele meu. Și am căutat să vorbim cu cât mai mulți oameni care au cumpărat de la Nordis. Reporter la Recorder, de la publicația Recorder. De la Recorder vă deranjez. Alex Nedea e numele meu. Oamenii și-au băgat toate economiile, noi toți banii care i-am strâns pe viață, i-am băgat acolo. Vă dați seama că nu intru în alte detalii acum. Eu m-am îmbolnăvit de inimă, iau cu statine pentru colesterol, mi-a crescut tensiunea de când cu Nordisul ăsta. Ne-am îmbolnăvit pur și simplu, când știu că nu mai am un ban, toți banii i-am băgat acolo. E jale. Toată lumea plânge. Da, și nu ne răspund. Nu răspund. Nu răspund la e-mail, la WhatsApp, la telefon. Păi nu am cu cine să mai vorbesc, că nu mai răspunde nimeni. Dintr-o dată nu mai îmi răspund. Deci nu mai răspund la absolut nimic. Absolut nimic. Da, e ceva rău. E ceva rău, la modul foarte rău. Deci asta e flagrant delict deja, nu știu ce e asta. Columbia, mafia, nu știu ce să vă zic. Aici vorbim de ceva premeditat, care s-a știut de la bun început că va fi o mare treabă. Am fost prostiți în ultimul cal sau nu știu ce am fost făcuți, nu știu. Bănuiesc că asta e grup infracțional, escrocherii, Doamne, Maica Domnului. Înșelătorie, mincinoși, n-am cuvintele și nu știu, mi este efectiv silă ce se întâmplă. E o schemă Ponzi foarte bine gândită de ei, extrem de bine gândită. Că ăștia trebuie să-i mănânce pușcăria mai rău ca pe criminali. Și am intrat într-un cer de nu mai dorm noaptea. Cred că trebuie să mă duc la, nu știu, sau la medic, sau mă caut de stres. Deci nu mai pot. În fața unui asemenea val de mărturii am căutat să aflăm ce se ascunde în spatele tăcerii pe care Nordis o afișează în relația cu clienții după ce i-a convins să plătească apartamentele în avans. Am plecat spre litoral, acolo unde Nordis a înaintat cel mai mult cu proiectele sale imobiliare. Mergem ca simpli turiști la Nordis Mamaia.
Încercăm să ne cazăm într-un apartament pe care unul din păgubiți l-a plătit și nu l-a primit. Vrem să ne cazăm la camera A501. Apartamentul 501. Ăsta e apartamentul pe care l-a plătit dentistul Cristian Muntean din Franța în urmă cu 4 ani și pe care nu l-a primit nici acum. Da, uite. E finalizat și e bun de închiriat. Îl închiriază cei de la Nordis. Uitați cât am plătit pentru o singură noapte. Ia uitați. 1248 de lei. Pentru o singură noapte la Mamaia. 250 de euro pentru această cameră, bani care în loc să ajungă la cel care a plătit pentru acest bun, ajung la Nordis. Hai să-l sunăm pe Cristian. Bună, Alex! Bună seara! Ce faceți? Vă sun să vă zic că suntem în apartamentul pe care l-ați plătit acum 4 ani și pe care nu l-ați mai văzut de atunci. Mă înțeles. În care sunteți? Suntem în apartamentul la 501. Cel cu vedere spre lac, chiar urmează să vedem un apus superb pe lac în câteva momente. Am înțeles. De asta am luat două, pentru că unul l-a răsărit și unul l-a apus. Din studiourile care am eu. Deci aș fi putut să văd dimineața a răsărit într-unul și a pus într-altul. Numai că eu momentan nu pot să văd nimic și cu banii luați. Cât a costat camera? Camera a fost 1250 de lei, deci 250 de euro pe o singură noapte. Ah, înțeles. La ce nivel sunt eu de supărat când îmi dau seama cât am lucrat pentru banii aia și am zis că hai că fac o investiție și Nordis acum face bani în plus de banii care mi-au luat mie, ei fac bani închiriind un bun care nu le aparține. Pentru că bunul acesta e a meu, nu e al lor. În acest punct ne-am întrebat care sunt motivele pentru care Nordis refuză să le predea proprietarilor apartamentele. O face doar pentru a le valorifica în interes propriu sau există și alte motive? Marius Dragu, un alt client din diaspora, și-a folosit experiența de polițist pe care a acumulat-o înainte de a părăsi România și a demarat o investigație pe cont propriu. Aici avem cartea funciară pentru unul dintre cele două apartamente. Am descoperit că acest apartament a fost vândut printr-un contract de vânzare-cumpărare către Multiactiv Finance SRL. La o altă firmă. La o altă firmă. Practic, acest document este dovada clară a ceea ce susții tu, că cei de la Nordis vând apartamentele de 2 ori, la 2 persoane diferite. Pentru a fi mai exacti, odată le promit prin promisiune de vânzare-cumpărare și iau toți. Încasează banii în funcție de client, fie 1%, fie jumătate, fie în totalitate. În cazul meu eu am plătit totalitate, 100% încă pentru acest apartament în mai 2020. Iar apoi printr-un contract de vânzare-cumpărare în fața notarului, deci de data asta nu mai este promisiune, este un contract de vânzare-cumpărare, îl vând același apartament unei alte persoane fizice sau unei alte persoane juridică, o societate multiactivă Finanță SRL. Am vrut să vedem dacă este vorba doar de un caz izolat sau dacă Nordis a aplicat la scară largă acest mod de operare, așa că am comparat planurile cadastrale din prezent cu antecontractele încheiate de mai mulți clienți ai Nordis. Acesta este planul unui etaj din hotelul Nordis din Mamaia, cu poziționarea apartamentelor vândute prin antecontract în perioada 2019-2020. Am vrut să vedem dacă cei care au plătit inițial aceste apartamente sunt în acest moment proprietarii lor, cum ar fi normal. Așa că am obținut planul aceluiași etaj de la oficiul de cadastru. Pe baza acestui plan ne putem da seama cine sunt în acest moment proprietarii acestor apartamente. În mod normal, numele celor de aici ar trebui să se regăsească pe lista celor care au plătit aceste apartamente inițial, pe planul acesta.
Numai că am găsit o groază de surprize. De pildă cazul acestui apartament care a fost vândut în 2023 unei firme din Iași. Dacă ne uităm pe planul inițial, vedem că este vorba de același apartament cu acesta care fusese vândut deja în 2019 prin antecontract pentru suma de 80.000 de euro. E vorba de o persoană fizică care a cumpărat acest apartament și care probabil nici nu știe că în timp ce el își așteaptă apartamentul, acesta a fost deja înstrăinat unei persoane juridice. Dar și mai interesant este cazul acestui apartament vândut în 2019 cu 67.000 de euro. Dacă ne uităm în documente, ne dăm seama că Nordis l-a mai vândut încă o dată, un an mai apoi, pentru suma de 80.000 de euro, unei persoane fizice care locuiește în Oman. Dar niciunul din cei doi care plătiseră până în acest punct acest apartament nu a ajuns acum în posesia lor, pentru că Nordis a vândut a treia oară apartamentul unei firme din grupul Nordis. Așadar, avem de-a face cu 3 vânzări diferite la 3 entități diferite. Problema este că noi am descoperit foarte multe situații ca acestea. Nu avem de-a face cu niște cazuri singulare, ci pare să fie un fenomen. Din probele pe care le-am adunat, avem foarte multe persoane care au plătit inițial apartamentele, așteaptă încă să le primească, dar ele sunt vândute de 2 sau chiar de 3 ori. În momentul de față, în mod teoretic, acest apartament pe care dumneavoastră l-ați plătit ar trebui să fie în continuare în proprietatea Nordis Management, firma de la care ați cumpărat, sau în proprietatea dumneavoastră. Nu există o altă variantă. Absolut, conform contractului semnat de mine și de Nordis, în prezența notarului. Noi am încercat să identificăm apartamentul pe care dumneavoastră l-ați cumpărat la etajul 8 și am reușit să găsim numărul cadastral al acestui apartament al dumneavoastră și ăsta este extrasul din cartea funciară, ultimul pe care noi l-am obținut. Chiar am să fiu curios. Ia, să-mi spuneți ce concluzii trageți după ce îl citiți. Deci să înțeleg că acest apartament este înscris în cartea funciară cu un proprietar pe numele lui Toaxe Javolski. Da. Un avocat. Da. Aici trebuia să scrie Daniel Costescu. Adică dumneavoastră? Da. Adică numele dumneavoastră? Exact. Și al soției mele. Nu știu dacă... Da, deci ăsta probabil că e un document oficial, un extras de carte funciară. Da. Deci acesta este proprietarul, nu eu. Da. Deci eu am dat banii pentru domnul acesta, probabil. Țeapă ordinară. O țeapă imobiliară incredibilă. Eu inițial ne numeau parteneri. Eu eram partenerul Nordis. Eram un partener, investeam în proiectul lor, eram partenerul lor. Din partener am devenit păgubit. Din partener am devenit victimă a Nordis. Casa de avocatură Toaxe Javolski și Asociații, care apare ca proprietar al apartamentului plătit inițial de Costescu, este chiar societatea de avocatură care apără în instanță dezvoltatorul Nordis în mulțimea de procese deschise de păgubiți. Bună ziua, domnule avocat Javolski, Alex Nedea e numele meu, sunt jurnalist la Recorder. Vreau să vă întreb de un apartament de la Nordis care a ajuns în posesia dumneavoastră, un apartament de la etajul 8. Poftim? Există, dacă vreți, vă arăt un extras de carte funciară cu un apartament care a ajuns pe numele casei de avocatură a dumneavoastră. Nu ajuns în posesia mea nimeni. Există un apartament care în urmă... în posesia mea nimeni. Vă arăt un extras de carte funciară. Vreți să vă răspund? Dacă doriți. Nu. Mulțumesc. Dar vreau să vă întreb doar atât, dacă știați că acest apartament a fost vândut în urmă cu... Nu știam nimic și am spus că vreau să vă răspund. Există apartamente vândute... să vă răspund? Nu sunteți obligat, dar eu vreau să vă pun niște întrebări. Poate aveți totuși un drept la replică și vreau să vedem... Nu am ce să dau replică. Există apartamente vândute de 2 ori la Nordis? Sunteți avocatul firmei? Nu știu despre acesta. Nu știți? Nu, chiar nu știu. Ok, bine, mulțumesc. Și eu vă mulțumesc.
Am căutat explicații și la notarii care parafează documentele dintre Nordis și clienții săi. Unul dintre ei este Andreea Cosma, deputată PSD între 2016 și 2020, împinsă în politică de tatăl său, Mircea Cosma, fost baron PSD de Prahova. Bună dimineața, doamna notar. Alex Nedea, sunt de la Recorder. Vreau să vă întreb de Nordis, să vă pun câteva întrebări legate de Nordis. Doamna notar, mă auziți? Vreau să vă întreb dacă la cabinetul nostru notarial s-a vândut a doua oară un apartament. Nu avea cum să vândă a doua oară. Nu avea? Nu. S-a vândut odată printr-o promisiune de vânzare. Deci asta nu-i vânzare, da? Nu poți să S-a vândut, dar ce este? Vânzarea se poate face singură dată. Știu, dar dacă s-a dat unui alt om acel apartament, i s-a promis. Andreea Cosma nu este singurul notar conectat politic cu care Nordis colaborează și se afișează în fața clienților ca o declarație de forță. Un alt notar peste care am dat în documente este Ioana Băsescu, fiica fostului președinte al României. În cazul ei am găsit situații concrete în care același apartament a fost plătit de două persoane diferite, prima dată prin antecontract și a doua oară prin contract de vânzare-cumpărare, ambele acte fiind parafate de notarul Ioana Băsescu. Doamna Băsescu, sărut mâna. Alex Nedea, sunt de la Recorder, doamna Băsescu. Doamna notar, vreau să vă întrebăm de Nordis. Doamna Băsescu, vrem să vă întrebăm de Nordis. Am descoperit că sunt mai multe apartamente vândute de două ori și semnate actele de dumneavoastră. Fiica fostului președinte al României. Hai să sunăm. 5-1. Da. Bună ziua! Bună ziua! Alex Nedea e numele meu, sunt jurnalist la Recorder. Aș dori să vorbesc cu doamna notar Ioana Băsescu. M-a închis. Păcat. Aș fi vrut să o întreb, de exemplu, de contractul ăsta semnat de ea în 2022. Este un contract de vânzare pentru un apartament la Nordis Mamaia. Numai că tot Ioana Băsescu a semnat și această promisiune de vânzare pentru același apartament de la Nordis Mamaia. Deși există indicii clare că în cazul hotelului Nordis din Mamaia, cel puțin unele apartamente au fost vândute de două ori, sumele considerabile de bani provenite din aceste tranzacții nu par să se regăsească în dezvoltarea proiectului. Inaugurat cu mare fast la finalul lui 2023, hotelul are doar 6 etaje finalizate, restul fiind încă în stadiul de șantier. Oh. It's a building site. Hotelul de 5 stele este însă numai o parte a ansamblului rezidențial pe care Nordis a promis că îl va construi la Mamaia. Macheta inițială includea, pe lângă 2 corpuri de hotel, încă 5 clădiri rezidențiale cu facilitățile aferente. Deși au vândut sute de apartamente și în aceste imobile, acestea sunt încă în faza de șantier. 2 dintre ele au fost ridicate, dar nefinalizate, în timp ce alte 3 clădiri ar trebui să răsară cândva pe acest teren deocamdată viran, unde în ultimul an nu s-a lucrat mai deloc. Printre ele și o sală polivalentă pe care reprezentanții Nordis nu obosesc de câțiva ani încoace să o tot promită. Noi o să avem o sală polivalentă de 1000 de locuri. O să avem o sală polivalentă de peste 1000 de locuri. Cea mai mare facilitate va fi o sală polivalentă închisă cu 1004 locuri. Noi spunem peste 1000 de locuri, da, vor fi 1004 locuri acolo. Dar Nordis nu înseamnă doar proiectul de la Mamaia. În ultimii ani, compania a promovat la fel de agresiv și alte ansambluri rezidențiale de lux pe care a promis să le construiască în alte zone din țară. Noi avem acum din nou un lucru partea de Nordis Brașov. Acolo este bijuteria proiectului pe care o avem, e bijuteria noastră. Iar acolo este o bijuterie pentru că avem și 5 clădiri cu regim mic de înălțime, avem doar 4 etaje și avem foarte multe spații verzi în interior. Este un proiect butic cu o vedere extraordinară și cu primul concept de genul acesta de Infinity Pool pe care o avem pe un corp de clădire de hotel. O piscină de sticlă din care voi putea sta și voi putea vedea tot ce înseamnă partea de Brașov, la fel, 12 luni pe an pentru că are apa încălzită. Ia uite, piscina infinitului. Așa scrie, Infinity Pool pe acest afiș pe care l-a suflat vântul și nu s-a mai chinuit nimeni să-l pună la loc. Pentru că aici avem un șantier abandonat de un an de zile.
Nu mai lucrează niciun muncitor aici și nici nu mai e țipenie de om, nici măcar paznic nu mai au. Și aici ar fi trebuit să avem 5 clădiri rezidențiale și de hotel și în schimb avem doar o fundație la o singură clădire din cele 5. Hai să mergem și la celălalt proiect al lor de la Sinaia, unde anunțau acum 3 ani că lucrează intensiv. În Nordis Sinaia acum am terminat partea de fundație, lucrăm intensiv acolo pe partea de construcție. Construind în pantă, peste 80 sau 90% din proprietățile pe care le construiești acolo au un view incredibil. Au un view absolut incredibil. Incredibil. Absolut incredibil. Uite-te, e o gaură aici. E o groapă, deși trebuia să fie un ansamblu rezidențial de cel puțin 2 ani de zile în acest loc. Dar nu e mai nimic. Nu e mai nimic, deși Nordis a vândut aici sute de apartamente și au luat banii și uitați-vă ce au lăsat în schimb, niște piloți ruginiți și cam atât. Gândiți-vă că în gaura asta sunt îngropate economiile de o viață a zeci de români, zeci de oameni care au plătit și au primit în schimb până acum doar minciunile Nordis și iluziile lor împachetate frumos. La Sinaia, iarăși avem un spa închis cu vedere panoramică peste toată Valea Prahovei. Gândiți-vă cum e să stai într-un jacuzzi încălzit, când afară sunt minus 10 grade și ninge și tu stai acolo cu o șampanie în mână sau așa. E ceva fantastic. Ne întoarcem în București, unde vrem să vedem un alt șantier Nordis. Un șantier undeva în nordul capitalei și unde Nordis a vândut mai multe apartamente, undeva la câteva milioane de euro a încasat deja. Proiectul din București este unul atipic, să spunem, pentru noi. Este un proiect butic de doar 51 de apartamente. El este un proiect care impresionează prin arhitectură, are o fațadă spectaculoasă, adică o zonă de recepție foarte frumoasă și apartamente puține, în ideea că exclusivismul ține și de numărul unități de proiect, cum este el gândit per total. 2 ani de la aceste declarații, proiectul exclusivist din București arată așa. O structură de beton începută și abandonată. Și aici apartamentele au fost în mare parte vândute din faza de proiect. De altfel, Nordis continuă să vândă și în prezent apartamente în ansamblurile imobiliare pe care promite că le va ridica în viitor. Într-o filmare realizată cu camera ascunsă, în care nu ne-am prezentat ca jurnaliști, ci ca potențiali clienți, un reprezentant Nordis ne-a prezentat mai multe oferte. Aici avem 3 camere disponibile. Și ne-a asigurat că afacerea este lipsită de orice risc. Sunt oameni care sunt speriați, poate nu vor să cumpere când au încredere că, mă rog, până la urmă oricum se face o promisiune legalizată la notar, adică nu văd nicio... Păi asta zic, cum să nu fie sigur dacă facem la notar? Ce garanție am că nu pierd ăștia 30% dacă nu mai construiți? Păi este contract, adică nu aveți ce să pierdeți. Este un contract, dacă nu ne înțelegem, vă luați banii înapoi, este foarte simplu. Ok, am înțeles. Deci niciun risc. Niciun risc. Numai că aceste contracte invocate de Nordis și prezentate drept o garanție supremă conțin mai multe clauze care îl pun pe dezvoltator într-o poziție de forță în relația cu clientul. Ca să închidă gura la oameni, aveau clauză toți clienții care spuneau că nu e negociabilă de 20.000 de euro pentru încărcarea confidențialității sau pentru defăimare. Asta ce înseamnă? Că dacă un client era nemulțumit... Exact, n-avea voie să spună absolut nimic și să nu vorbească cu nimeni. De-aia nu vedeți oameni în stradă, deși sunt sute de oameni care văd pe grupuri care spun că le-ar da cu ceva în cap dacă ar putea, dar le e frică că pierd și casa pe care o au. Adică oricum au pierdut niște bani, sunt conștienți. 90% din ei sunt conștienți că deja au pierdut toți banii, dar le e frică că mai primesc încă o notificare 20.000 de euro, încă o notificare și n-au puterea să se lupte cu ei. Suma asta de 20.000 de euro nu e fixă, e doar... Pentru fiecare eveniment expus. Adică dacă... Asta înseamnă dacă eu astăzi spun ceva rău de Nordis, 20.000 de euro, dacă mai spun și peste o săptămână ceva rău de Nordis, 20.000 de euro, peste 2 luni dacă mai spun ceva de Nordis, 20.000 de euro. Deci de asta la Recorder ne-a fost foarte greu, am găsit foarte multe victime, dar ne-a fost foarte greu să convingem oamenii să vorbească cu identitate asumată.
Exact, pentru că oamenilor le este frică. Cineva i-a învățat, e clar. Cineva i-a învățat să bage toate clauzele astea abuzive ca să rămână cu banii oamenilor și noi să rămânem ca oile. Da, ce vreți? Asta e țara în care trăim. În discuțiile cu agenții Nordis în care ne-am prezentat drept potențiali clienți, am întrebat și despre această clauză de confidențialitate. Ce-i cu clauza asta de 20.000 de euro? Este o clauză de confidențialitate, pentru că noi modificăm prețurile, pe asta se bazează. Nici nu știu de ce există, ca să fiu sinceră. Această clauză. Da, păi pentru că știți ce, de exemplu eu dacă zic așa în public, că vreau să vorbesc cu oricine în public, nu, chiar și cu presa. Dacă zic că am cumpărat un apartament de 2 camere în 2024 la Nordis, deja sunt dator cu 60.000 de euro la dumneavoastră. Pentru că am devoalat 3 informații din contract. 60.000 de euro e aproape valoarea unui apartament. Așa oricine ar putea să discute orice cu presa și poate aduce prejudicii financiare companiei. În special că în România știm cu toții cum este presa. Păi cum este presa? Că de exemplu dacă există o problemă, nu știu, mă simt, prin absurd zic, dacă de exemplu mă simt prejudiciat de Nordis și nu mi se face dreptate, pot să apelez la presă, să spun, uite domnule, am cumpărat un apartament și am plătit toți banii și nu am primit apartamentul, de exemplu. Păi și nu mai bine vă pun eu o clauză care vă protejează în cazul în care nu primiți la timp apartamentul? Și totuși unele clauze prezentate în contractele Nordis sunt departe de a proteja clientul de situația în care nu primește apartamentul la timp. În majoritatea situațiilor, Nordis vinde apartamentele din faza de proiect și semnează cu clienții un antecontract, o promisiune de vânzare-cumpărare care nu are valoarea unui act de proprietate, ci reprezintă doar un angajament prin care firma se obligă să-i livreze clientului apartamentul într-un interval de timp stabilit de comun acord. Codul civil din România spune că în situația în care vânzătorul nu-și respectă angajamentul din antecontract până la termenul stabilit, cumpărătorul are la dispoziție 6 luni pentru a cere în instanță pronunțarea unei hotărâri care să înlocuiască antecontractul cu un contract de vânzare-cumpărare care îl face implicit și proprietar. Conform documentelor obținute de Recorder, rezultă că Nordis a inserat în antecontracte o clauză care micșorează acest termen de la jumătate de an la numai 2 luni. Această clauză ar putea explica de ce reprezentanții Nordis trăgeau de timp în toate modurile posibile atunci când se împlineau termenele de livrare stipulate în antecontracte. Nu răspunde nimeni. Că nu mai răspunde nimeni. Nu mai răspund la absolut nimic. Dacă trec acele luni de zile și asta așteptau, de-aia nu mai dădeau niciun semn, nu mai făceau nimic, după aia nu mai ai ce să faci, ești la mâna lor. Clienții sunt la mâna lor pentru că, odată cu expirarea celor 2 luni trecute în antecontract, nu prea mai au cum să preseze pentru obținerea apartamentului plătit în avans. Nu le mai rămân decât 2 variante, să aștepte și să spere că Nordis se va mai ține vreodată de cuvânt, sau să-și ia gândul de la apartament și să deschidă o acțiune în instanță pentru recuperarea banilor deja achitați. Deși, la prima vedere, pare o opțiune mai firească, acțiunea în instanță nu garantează rezolvarea situației. Chiar dacă justiția le dă dreptate păgubiților, pentru recuperarea banilor e nevoie ca un executor să mai găsească bani în conturile firmei Nordis Management SRL, care a vândut apartamentele. În acest moment, zeci de clienți încearcă să recupereze milioane de euro de la firma Nordis Management SRL, unii dintre ei având deja și decizii favorabile în instanță. Un document intrat în posesia Recorder arată că una dintre băncile la care Nordis are conturi le transmite executorilor că soldul acestora este 0 lei, 0 euro, 0 dolari. De asemenea, din factura pe care am achitat-o pentru camera închiriată în hotelul Nordis din Mamaia, am aflat că încasările merg către o altă firmă din grup și nu către cea care a acumulat datorii. Așadar, banii nu sunt ușor de recuperat, iar în condițiile în care Nordis Management nu-și poate plăti datoriile, riscă să intre în insolvență. Este un scenariu care, în România, se soldează de cele mai multe ori cu liste lungi de păgubiți, care nu-și mai recuperează banii niciodată. Dar este Nordis o poveste tipic românească care n-ar fi putut exista într-o țară din Occident? Ca să răspundem la această întrebare, am mers în Franța și am stat de vorbă cu reprezentanții ai unor constructori importanți din această țară.
tout ce que vous voyez en construction, il s'agit de la première tranche. On est sur un site magnifique, puisque là, on a la Loire juste en bas, et la Loire est classée au patrimoine mondial de l'UNESCO. Donc on est sur un site magique. Jean Soisson reprezintă un dezvoltator imobiliar care construiește 1000 de apartamente pe an și ei vând apartamentele la stadiu de proiect, cum a făcut și Nordis în România. Diferența majoră este că în Franța totul se întâmplă în interiorul unui cadru legislativ foarte strict, reglementat în urmă cu peste 50 de ani. Les contrats en VFA, vente en l'état futur d'achèvement, sont régis par un cadre légal et on doit respecter beaucoup d'articles qui défendent à la fois l'acquéreur et qui défendent également le promoteur, puisqu'il faut que le promoteur soit payé jusqu'au bout et il faut que l'acquéreur ait son appartement terminé jusqu'au bout. Un punct important din legislația franceză se referă la avansul pe care un constructor îl poate percepe de la clienți pentru un apartament aflat la stadiu de proiect. Acest avans nu poate depăși 5% din suma totală. În România nu există un asemenea prag, dezvoltatorii fiind liberi să solicite chiar și toți banii în avans pentru un apartament aflat doar pe hârtie. Francezii au reglementat și ce se întâmplă cu banii pe care clienții îi plătesc în avans. Pe scurt, aceștia merg într-un cont special destinat construcției și nu pot fi folosiți decât pentru plăți legate de edificarea clădirii. În România, sumele achitate de clienți în avans intră direct în contul dezvoltatorului și pot fi cheltuiți pe orice, fără nicio restricție. Tot în Franța, constructorii sunt obligați să încheie o asigurare care să acopere pierderile clienților dacă dezvoltatorul nu mai termină lucrarea. Legile din România nu obligă dezvoltatorii imobiliari să aibă o asemenea asigurare care i-ar proteja pe clienți. Rezultă așadar că povestea Nordis, în care o mulțime de oameni au plătit apartamente în avans, n-au mai intrat în posesia lor, iar banii s-au evaporat în conturile dezvoltatorilor, n-ar fi fost posibilă fără slăbiciunile majore ale legilor din România, iar revizuirea acestor legi este responsabilitatea Parlamentului. Și asta e clar aici politicul morții mamilor, dar nu se poate, altfel nu aveau ei tupeul ăsta. Lumea politică e mână-mână cu această lume, să zic, mafiotă imobiliară. Eu cred că nu există interesul, pentru că altfel, de ce nu s-ar face să protejezi cetățeanul român de asemenea prostii? Vorbim de un alt nivel, la care dumneavoastră, eu cred că nu ne trece prin cap cine este implicat sus, că este ceva de sus. E o caracatiță monstruoasă. N-a fost nevoie să săpăm prea mult ca să descoperim cine este implicat în afacerea Nordis. Pornind de la asociații prezenți în acte, am ajuns rapid la conexiuni politice la cel mai înalt nivel. În principal, ceea ce înseamnă Nordis este o afacere de familie. Emanuel Poștoacă nu este decât unul dintre asociații minoritare ai firmei, alături de frații săi. Însă familia cu adevărat influentă din această afacere este alta. Asociatul principal din Nordis Management SRL cu 46% este Vladimir Ciorbă. Ciorbă este căsătorit cu Laura Vicol, unul dintre cei mai influenți parlamentari PSD. Ora 8:30 venim la muncă la Parlament. Dintre deputați PSD-ista Laura Vicol este în topul politicienilor cu cei mai mulți urmăritori pe TikTok. Mi-am făcut cont de TikTok, recunosc. Începând să folosesc aplicația, am început să mă distrez foarte mult. Laura Vicol a fost aleasă deputat în 2020 pe listele Partidului Social Democrat. Are un trecut plin de controverse, fiind numită de presă avocata interlopilor, pentru că i-a avut printre clienți, inclusiv pe frații Cămătaru. Acest lucru nu i-a împiedicat pe liderii PSD să o susțină pentru una dintre cele mai importante funcții din Parlament, șefa Comisiei Juridice din Camera Deputaților. Noul președinte al Comisiei Juridice este doamna Laura Vicol, vă felicit. În primul rând le mulțumesc frumos colegilor mei pentru votul de încredere acordat. Numirea ei în această funcție a provocat reacții dure din partea societății civile. O petiție online care cerea îndepărtarea Laurei Vicol din funcție a adunat peste 30.000 de semnături. Din postura de președinte al PSD, Marcel Ciolacu a spus că nu vede nicio problemă și că profesionalismul Laurei Vicol este dovedit de propunerile sale legislative. Eu n-am nicio problemă cu doamna Vicol în ceea ce privește
profesionalismul dânsei. Nu am. Dimpotrivă, am văzut multe propuneri legislative foarte bine făcute. A dat în cap la lume, a furat portofele de buzunare. Ce decizie va lua Partidul Social-Democrat, nu o iau eu cu Victor Ciutacu. O voi lua eu împreună cu colegii mei parlamentari la grupul parlamentar PSD. Comisia juridică din Camera Deputaților are un rol cheie în activitatea legislativului. Prin această comisie trec toate propunerile de modificare a legilor, așa că orice încercare de îmbunătățire a cadrului legislativ care ar putea să protejeze clienții în relația cu dezvoltatorii imobiliari ajunge pe masa Laurei Vicol. Îți dai seama că mă scapă râsul când mă gândesc la ridicolul situației. Deci, doamna, soția lui fiind președinta comisiei, care ea ar trebui pe fond să mă apere de soțul ei. Deci, sunt convins că seara când stau în pat, amândoi sunt foarte mulțumiți. Și unul și celălalt. Conexiunea dintre deputata Laura Vicol și afacerea Nordis nu pare să se oprească la legăturile de familie. Vicol conduce o mașină de peste 200.000 de euro care aparține companiei Nordis. De altfel, perioada de glorie a afacerii deținute de soțul său coincide cu creșterea semnificativă a sumelor de bani și a bunurilor pe care Laura Vicol le-a trecut în declarația de avere. 500.000 de euro în conturi, dividende de peste 2 milioane de euro încasate de soțul Vladimir Ciorbă, plus bijuterii și ceasuri de peste 1 milion de euro. Șefa Comisiei Juridice din Camera Deputaților, Laura Vicol, s-a afișat cu un ceas de peste $180.000. Laura Vicol se laudă de ceva vreme cu o nouă achiziție. Deputatul PSD a postat mai multe fotografii în care apare la mână cu un ceas Richard Mille de peste $180.000. Ceasul Richard Mille este cunoscut sub pseudonimul de ceas al vedetelor. Stilul de viață extravagant al cuplului Vladimir Ciorbă-Laura Vicol a fost abordat și într-o investigație a site-ului G4 Media, care a scris că deputata PSD și soțul acesteia au zburat la Monaco cu un avion privat și au închiriat în numele Nordis un penthouse de lux care costă minim 20.000 de euro pe lună. Am 5 ani, am albit. Deci eu am să niște bani pentru familie să am un apartament de vacanță, să mă duc în liniște, să mă bucur de viață, nu vreau nimic. Vreau să am niște. Iar oamenii ăștia au distrus tot și au luat Rolls-Royce-uri, Bentley-uri, Rolex-uri de 50.000, vacanțe private, au distrus viața unor oameni. Doamne, Maica, Domnule, ce au putut să facă oamenii ăștia? Deci este inimaginabil, inimaginabil. S-a stricat viața din cauza Nordis. Nordisul e direct răspunzător pentru toate traumele care le trăim, dar ce să facem? Eu sunt diagnosticat de leucemie, anul 2023 am stat mai mult prin spitale decât acasă. Îi răspund, aruncă mintea, uite, apelez la voi pe calea mea, din omenește, vă rog frumos, chiar faceți o mică excepție, uitați, sunt diagnosticat cu leucemie și mai departe, poate faceți și voi o excepție în cazul ăsta. Să restituiți și mie avans, dat. Cred că e clar, adică știm cu toții că corpul 6 probabil se va ridica probabil în 2035. Și am nevoie de cash, și am nevoie de bani. Bani pentru tratament, și așa mai departe. Și fără răspuns. În postările sale de pe social media, Laura Vicol se prezintă ca un politician sincer preocupat de problemele oamenilor. Parlamentarul este în slujba cetățeanului. Eu sunt în slujba voastră. De aceea vă rog frumos să țineți cont de adresa de mail pe care o veți vedea afișată pe ecran și să-mi spuneți ce probleme credeți că aș putea să rezolv în sprijinul vostru. În timp ce afacerile soțului său beneficiază de slăbiciunile majore din legislația românească, Vicol se concentrează pe cu totul alte probleme. Așa cum v-am obișnuit, astăzi vom avea o ședință la ora 12 la Comisia Juridică despre trotinete. Știu că este un subiect iubit de unii, urât de alții. Una dintre concluziile finale pe care le-am tras astăzi, cea mai importantă în opinia mea, spun eu, fără trotinete pe trotuar. Cu o astfel de activitate fructuoasă și cu susținerea conducerii PSD, Laura Vicol conduce Comisia Juridică de 3 ani și este unul dintre cei mai influenți oameni din partid. Acum o niciodată croiește-ți altă soartă.
La finalul lunii august, când socialdemocrații și-au desemnat candidatul la prezidențiale, am găsit-o pe Laura Vicol în sală. Doamna deputat, vreau să vă întreb de firma familiei dumneavoastră, Nordis. Domnule estimate, nu întrebați-l pe... Eu n-am firmă pe familie. Firma familiei dumneavoastră, Nordis, a soțului dumneavoastră, avem informații că a vândut foarte multe apartamente la niște clienți. Alex Nedea de la Recorder, doamna deputat. Vă rog să-l întrebați pe soțul, nu pe mine, eu n-am treabă cu firmele. Dar cunoașteți situația de la Nordis? Nu cunosc absolut o situație, întrebați pe soțul meu, pe asociat, soțul meu cel care a adoptat 11 copii, întrebați că sunt mai mulți asociați. Firma aceasta sunt oameni care și-au pierdut economiile de o viață la Nordis. Știți ce am... Poftim? Și-au pierdut oameni care și-au pierdut economiile de o viață la Nordis, primind niște contracte de promisiune care nu au fost niciodată puse în... Niciodată? Dar a murit Nordisul, nu înțeleg. Nu, dar acele apartamente au fost vândute după aceea la altcineva. Firma aceasta a păgubit foarte mulți clienți, știți? În calitate de deputat al României, ați încercat să întăriți legea care să-i protejeze pe clienți de eventuale escrocherii imobiliare? Cum Laura Vicol a insistat să mergem să-i cerem explicații soțului său, l-am așteptat pe Vladimir Ciorbă la sediul Nordis. Bună ziua, domnule Ciorbă! Domnule Ciorbă, Alex Nedea sunt de la Recorder. Vreau să vă întreb de ce se întâmplă la Mamaia cu apartamentele pe care le-ați vândut acolo. Avem informații... La birou de presă. La ce birou de presă? Vreau să vă întreb dacă ați vândut de 2 ori același apartament. Doamne ferește, mai avem libere vreo 1000. Vreo 1000 unde mai exact? Mă refer la apartamentele din hotel. Da, în hotel aveți... Ține-o foaie scris, vă rugăm că vă răspundem oficial. Păi de ce nu îmi spuneți acum? Ce s-a întâmplat de... Interviuri, să știți că nu sunt persoană publică să facă așa ceva și noi în companie nu facem. Avem birou de presă care discută cu companiile dumneavoastră. Sunteți persoană publică, îmi pare foarte rău. Câteva minute mai târziu a apărut și Emanuel Poștoacă, un alt asociat din firma Nordis Management SRL. Bună ziua! Alex Nedea, sunt de la Recorder. De ce stați intrați? De ce nu intrați? Păi mi s-a închis ușa în nas. Haideți să intrați. Vreau să vă... Nu vrem cappuccino, vreau doar să vă cer un interviu, să-mi spuneți ce se întâmplă cu această firmă. Noi în ultimele luni am adunat mai multe probe, mărturii și documente care arată că dumneavoastră și colegii dumneavoastră de la Nordis ați vândut de mai multe ori aceleași apartamente. Nu este adevărat așa ceva. Poftim? Nu este adevărat așa. Cum puteți să credeți că am putea face așa ceva? Serios? Nu putem face la nivel la care suntem și în orice fel la așa ceva. Noi am comparat apartamentele din antecontractele pe care dumneavoastră le-ați vândut cu apartamentarea actuală și am constatat că Sunteți cumva specialist? Și eu pot să spun că mă pricep la foarte multe lucruri, dar nu mă pricep. Bun, mă pricep cât să văd că apartamentul de la... Eu cât mă pricep ca om, că pot să mă pricep că nu trebuie să fiu specialist ca să văd că acel gard e alb, nu? Corect? Nu știu ce are legătură. Are legătură pentru că dacă te uiți pe 2 planuri, vezi același apartament vândut odată în 2023 și odată în 2020. Nu este adevărat. Nu știu de unde aveți aceste informații, serios, nu, acum. Uitați un pic, nu suntem un dezvoltator într-o garsoniere din militari. L-am pus pe Emanuel Poștoacă în fața unor informații comunicate public chiar de el. În 2021 anunța că în a doua clădire a hotelului din Mamaia au mai rămas doar 5% din apartamente nevândute, adică aproximativ 20 de unități. Apoi, în 2023, tot Nordis comunica în presă că tocmai a vândut 150 de apartamente în aceeași clădire. Așadar, deși mai aveau nevândute doar 20 de imobile, 2 ani mai târziu au mai vândut încă 150 de unități. Doar acest calcul matematic simplu sugerează că Nordis a vândut aceleași apartamente de 2 ori. Noi avem un departament de marketing și noi împachetăm anumite lucruri. Păi dumneavoastră cu... Ascultați-mă, sunt departamente de marketing și vânzări. Majoritatea dezvoltatorilor, atunci când lucrurile merg bine și vor să meargă și mai bine, fac anumite declarații că am semnat mai multe promisiuni decât sunt în realitate. Adică mințiți? Nu mințim. Păi cum nu mințiți dacă spuneți că ați semnat mai multe decât în realitate în public? Nu, ce înseamnă în public? Păi în presă și prin e-mail-uri trimise la clienți.
Da, ne-am spus că avem un grad de ocupare și un anumit număr de vânzări, dar asta este o informație care... E nereală. Spuneți că dumneavoastră, de fapt, vânduseți mai puțin decât ați spus public că ați vândut. Ce înseamnă a vinde? A semnat promisiuni? Sau? Da, a semnat promisiuni. Avem un anumit număr de promisiuni semnate la acel moment și fiecare dezvoltator la un moment dat să urgenteze un pic vânzările, folosește strategii de marketing. Asta e o minciună, nu e o strategie de marketing să spui că ai vândut mai multe decât ai vândut în realitate. Deci, de ce râdeți? Nu, pentru trecea o mașină și n-am vrut să... Mi-era teamă că stăm prea în stradă, de asta v-am invitat în dacă vreți. Deci e o minciună. Este o strategie de marketing. Strategie de marketing să mințiți oamenii că ați vândut mai multe decât în realitate. Este o strategie de marketing, așa ne-au învățat colegii de la marketing. În final, Emanuel Poștoacă ne-a spus că orice client nemulțumit are posibilitatea de a se adresa instanței. În țara asta, noi ca și societate ne-am organizat ca în cazul în care anumite lucruri se întâmplă un pic altfel sau în neregulă, există ceea ce se numește justiție. Așa. Orice client care a apelat la metodele legale, dacă dumneavoastră spuneți că nu și-au primit banii, nu există un client care să nu fi primit €1 dacă justiția a decis că noi am greșit. Procesele durează ani de zile. Dar așa am stabilit noi ca societate. Așa am stabilit să-l trimiteți pe oameni în justiție? Pentru că îi chinuiți pe oameni. Sute de oameni s-au dus în justiție să vă dea în judecată ca să-și... Sunt sute de procese în instanță în care Nordis Management... Da. Sunt 72 în care avem noi calitatea de debitor sau părât. Când spune că așa am decis noi ca societate, Emanuel Poștoacă invocă practic regulile general acceptate într-o democrație funcțională, în care neînțelegerile dintre un cumpărător și un vânzător se tranșează în ultimă instanță cu ajutorul justiției. Numai că în această poveste lupta pare inegală. Nordis are conexiuni politice la vârf, are bugete uriașe cu care cumpără presă și plătește avocați și pare să aibă parte și de un tratament preferențial în justiție. În cazul Nordis vorbim despre infracțiunea de înșelăciune în primul rând, dar sunt și indicii temeinice cu privire la infracțiunea de grup infracțional organizat. Organele de urmărire penală nu au făcut până în acest moment nicio activitate până în prezent. Din martie și până în septembrie, când ne aflăm astăzi, am făcut chiar și o cerere de audiență la prim procuror, dorind să-i aducem la cunoștință de gravitatea acestui caz, despre numărul de victime foarte mare, despre prejudiciul foarte mare. Însă ni s-a răspuns, după foarte puțin timp, într-un singur rând, că această cerere noastră de audiență este respinsă fără absolut nicio motivare. Mi se pare absolut revoltător, repet, nu mi s-a mai întâmplat în absolut niciun dosar ca timp de 6 luni de zile să nu se facă niciun fel de activitate, repet, în condițiile în care noi le-am pus probele pe tavă, am dorit să mergem în fața lor, să le expunem cazul și gravitatea acestui caz. Suntem peste 10 oameni care am depus plângere penală, da? Din ianuarie. Nici măcar nu ne-au chemat la București la audieri. Asta e, noi suntem acum în august. Noi suntem acum în august. Da? Oare are legătură cu faptul că Laura Vicol, care e soția unuia dintre asociați, e președinta Comisiei Juridice și audiază Ministrul Justiției? Doamna Vicol mă roagă să vă adresez o mare rugăminte dumneavoastră, un pic de liniște în sală și să nu mai vorbim între noi pentru a putea să fim cât mai atenți la desfășurarea evenimentelor pe care le avem de rezolvat astăzi. Trecem la audierea doamnei candidat pentru poziția de ministru al Justiției. Când merge unul fără centură pe stradă, vin 3 mașini de poliție și noi aici, din ce am văzut pe grup, prejudiciul e peste 10 milioane de euro. Nici măcar n-au fost interesați să ne cheme la audiere. Măi, nene, vor avea dreptate oamenii ăștia, nu vor avea dreptate. Nu le pasă. Comisia pentru Constituționalitate, Camera Deputaților. Voturi împotrivă. 2. Abțineri. Nu sunt. Cu majoritate de voturi, avizul este favorabil pentru candidatul pentru ministrul justiției. Vă mulțumesc frumos pentru prezentare. Închidem ședința.